sunt Robert și suntem la un nou episod de Minecraft. Și dacă nu observați, uitați sus, suntem pe versiunea 0.14, dar a apărut, cei care nu știați. Dacă vreți să o luați gratis, o luați de pe Aptoide, o luați de pe Google și uitați și adăugat nou. Vedeți? De ăsta ca în survival. Marfă, nu? Uitați. Uitați. Uitați să pun pauză și să pun. Avem. Dacă puteți să observați, acesta este. Super marfă că s-a adăugat. O porțiune de regenerare de viață. Putem să observăm aici că avem și o... Am dat cum se zice, dar nu contează. Stai să vedem. Un redstone repeater și un... redstone compator. Aici avem și un... cum se zice? Hai că la asta chiar am uitat. Cum să zice? Unde era? Hopper. Nu, dispenser. Da, și ăsta e dropper. Avem aici un dispenser, uitați. Pun și o pressure plate. Dacă găsesc. Scuzați-mă pentru că tușesc de răcit. Uitați, vedeți? Aici avem un dropper. Uite și în ăsta. Vedeți? Și un hopper. Acum merge. E foarte tare. Și uitați, sensibilitatea prea mare, uitați. Avem aici un chest într-un minecart, uitați, puteți să depozitați aici ce avem nevoie. Iar asta este un minecart, un hopper. Vedeți, asta e un minecart conține și mai sunt câteva chestii noi. Da. S-a adăugat și slime. Ceea ce să mai adă un frame. Opa. Mai era ceva. Stai să văd dacă... Și un trapez chest. Bun. Uitați. E marfă. Destul. Marfă. Și acum nu prea mă aud pentru că papagalul meu vorbește. S-a speriat. Uitați. Dovleacul. Am puteți să vă puneți dovleci în cap. Tot felul de chestii. Uitați. Cât de marfă e 14. Așa.
Să căutăm și capul de Wither Skeleton. Deci putem să punem acum orice cap vrem. Foarte epic. O să vedem dacă mai e ceva. Nu. Da, să văd. Durează o secundică. Cast, magma, witch, nu. Să vedem dacă s-a mai adăugat un mob nou. Da, nu. Pet, mushroom, ocelot, nu. Asta e. Pot să fac 3. Este că asta am bet. Deci, cam asta e tot. Nu uitați să dați un like, share și subscribe dacă vă place. Pa, pa!